Da. Bună ziua! Astăzi o avem invitată pe poeta Maria Găitan Mozes, cea care prin viața ei, care este un adevărat roman, și prin activitatea ei prodigioasă a însemnat legătura dintre Basarabia ei natală. Este născută în Vărzărești, Noi Călărași, și România, unde și-a completat studiile, unde și-a completat formarea, unde și-a cunoscut soțul, unde a trăit tinerețea ei fastuoasă, și Israelul ca țară adoptivă, Israelul cald, primitor, Israelul care este pentru noi, cei care îi iubim, pe evreii noștri cu rădăcini românești, cei care iubim Pământul Sfânt, Țara Sfântă, Israelul care este pentru noi toți, care avem o cultură iudeo-creștină, a doua casă. Dragă Maria, cu ce gânduri ai venit pe piața literară cu acest nou volum Mame și Păsări, publicat atât în România la Magic Print, cât și în editura Familia, acea editură legendară a scriitorilor israelieni de limbă română? Cu ce gânduri ai publicat acest volum? Irina, dragă, întâi și întâi să spun shalom și bună ziua! Am scris această carte cu gândul că mama este ca o pasăre care își aduce puii pe lume și până la urmă copiii zboară și ea rămâne singură. Dar gândurile ei zboară întotdeauna către ei și poate și gândurile copiilor înapoi. Dar viața copilului Maria Găitan a fost poate un pic ciudată, că m-am născut într-un cătun modest, cu gloduri, cum erau anii aceia din urmă, și am ajuns până la urmă, am sărit ca un curcubeu, sau cum pot să spun eu, de la un capăt al lumii la altul. De la Vărzărești am ajuns pe pământul israelian. N-am visat acest lucru, nu l-am gândit nici când eram mai mărișoară, doar o auzeam pe mama spunând mereu Ierusalimul și rugându-se, era foarte credincioasă. Atâta tot. Însă viața ne-a pus într-o altă poziție. Copilul să cunoască drumul nou al vieții ei, care a pornit de la război. Război, așa cum trăim și acum, tot între brațele războiului acestuia furtunos. Ce aș putea să spun? Am regăsit-o pe mama ca personaj al cărților tale, ca făptură care ți-a umplut existența cu bogăția de cunoaștere și de cultură tradițională de pe plaiurile natale, cu bunătatea și generozitatea ei, cea care împărțea o pâine în 8 bucăți, dându-le tuturor fraților câte o bucățică, iar pentru ea ne lăsând nimic. Am regăsit-o pe mama și în cartea autobiografică O mamă, dulce mamă, dar și în această superbă culegere de poezii intitulată Mame și Păsări. Este o ofrandă lirică a Mariei Găitan Mozes către limanul ei cu dragoste, Israelul, țară care te-a primit cu brațele deschise. Așadar,
imaginea și sufletul mamei te-a însoțit în toată creația ta lirică. E adevărat. Mama n-a știut să scrie, n-a știut să citească, dar toată vremea visa ca noi copiii să învățăm. Toată vremea asta era și chiar trăgea cu ochiul și câteodată încerca și ea în ser să ia creionul și să deseneze literele, unde scria câte un cuvânt, să deseneze și pe urmă să mă întrebi ce a scris. Lucrul ăsta m-a impresionat de mică și mă gândeam ce rost are și nu se știe. Totuși, pentru carte, pentru ca noi să învățăm, a făcut eforturi supraomenești. Și am vrut să învățăm. Am început frații mari, eu fiind al 6-lea copil venit pe lume după băieți, care la ora când vorbesc acum erau în război. Cel mai mare care a dus războiul de la început până la sfârșit, terminând înnecat în apele Donului, iar ceilalți au continuat războiul și au scăpat. Eu, tocmai la sfârșitul războiului, când se retrăgeau armatele germane, făceau popasuri și la noi în sat, pentru că nu dovedeau să meargă la trenuri. Trenurile erau extra aglomerate și așteptau rândul. Și atunci poposeau în satul nostru, unde făceau fel de norociri. O nenorocire care li s-a întâmplat chiar în apropierea vecină a fost împușcată în fața copilului, a soțului, a socrului ei. Au fost, cum se cheamă, și-au bătut joc de ea, un grup de tânări și la urmă au împușcat-o. Da, și în Și acel pe mine moment, însă, și în acel moment, atunci când satul intrase sub această umbră tragică a evenimentelor războiului, mama te-a îndemnat să pleci singurică către nu știu unde, către București, departe, pentru a te salva. Un gest pe care numai o mamă poate să-l facă. eu am avut dreptul, după fratele meu care era tutore, de anumite drepturi. Și am făcut un an de școală normală la Chișinău, cu toate drepturile, fără să plătesc, fără să știu, drepturi care le avea un orfan de război. Și mai ales pe vremea aceea dânsul era ofițer, și școala, în timpul acela, a fost trimisă la București, sau cum se spune, forțată să meargă la București și deci cine vroia să vină să continue școala, putea să vină în aceleași condiții. Ai Și trăit ani mama, grei acolo ca refugiată, după care Dumnezeu ți-a luminat calea către școala de literatură, ai fost descoperită ca un talent autentic și drumurile ți s-au luminat cumva. dar ea, ce se întâmplă? Văzând situația aceea tragică și știind că sunt căutată și eu dormeam în diferite poduri ascunse, fiindcă vroiau să mă ridice și pe mine, eram tânără și cunoscută în sat și frumușică pe la vârsta aia de 14 ani, 15 ani, mama a spus, decât să te văd aici batjocorită, du-te la internatul școlii. Și așa am făcut. Și așa ai ajuns la București. Și așa am ajuns în București, sigură, cu ajutorul, de fapt, a unui concetățean de-al nostru care era la Buftea și care m-a ajutat să pot să rezolv problemele până când am intrat în legătură cu frații mei, cei care erau în România. Aici ai făcut școala de liceul pedagogic.
Aici ai făcut liceul pedagogic, aici ai stat la internat ca refugiată și după care drumurile ți s-au deschis către școala de literatură, cum spuneam. Casa mea toată vremea a fost 8 ani, adică nu cu 8 ani, 4 ani se făceau atunci, toată perioada de școlarizare până la absolvire am stat la internat sau la câte o vacanță a unor colege care erau binevoitoare. La absolvire a fost trimisă educatoare la un sat care era propus printre primele spre colectivizare și eu fiind nouă educatoare, în sfârșit găsind că eu pot să fac ceva pentru sat, fiind de la sat, m-au expediat acolo, m-am dus ca educatoare Da, cu ceea ce am avut doar cu o valiză mică, asta era toată zestrea mea, și am muncit un an de zile. Acolo însă veneau ca să vadă realizările pentru a le împrăștia în toată țara de felul cum de agricultură apar noutăți și apar rezultate așa și veneau foarte mulți ziariști, reporteri, oameni de cultură și artă, printre care și scriitori. A venit și o scriitoare, Dumnezeu să o ierte, Veronica Porumbacu, care a stat vreo câteva zile acolo și neavând unde să fie găzduită, a fost găzduită tot la mine. Dar numele numele meu de familie i s-a părut foarte ciudat și cunoscut. De ce? Participasem la un concurs literar unde am căpătat o mențiune. Și ea da. spune, tu n-ai fost la concursul revistei elevilor? Da. Păi și da, ți-aduce aminte și aduce și ea aminte de ce a fost. Și spune, înainte de plecare, te rog să-mi dai o poezie scrisă de tine acum. Făcut acest lucru, i l-am dat, am plecat și m-am pomenit după un timp că poezia mea apare în revista Viața Românească, apare în Scânteia, reclame după reclame, că vine o învățătoare nouă, mă cumpărau cu aia din șatri, de ceea ce fac, de ceea ce drec, și așa m-am pomenit. Mai după câteva luni, m-am pomenit cu o scrisoare, adică așa, de sunt invitată să urmez cursurile Școlii de Literatură Mihail Eminescu. Eu, venită dintr-un sat, cu timiditate încadrată în viața culturală și socială a vieții, cu toate stările care le avea, mă pomenesc într-o lume cu totul nouă. Bineînțeles, cei de la gospodăria colectivă, conducerea de partid, cum era pe atunci, au acceptat, Doamne, cu mare bucurie să meargă, o cinste pentru mine, tămbălău mare. Am făcut acolo, la școala de literatură, am ajuns printre scriitori de acum bine cunoscuți, am ajuns și printre oameni care erau zidari, care erau, nu știu mai ce, din toate categoriile sociale de Dar, oameni, dar, care dar, încercaseră norocul. oameni, să spunem, selectați pe baza însușirilor lor native, a talentului scriitoricesc. Oameni de mare talent erau acolo, o pleiadă Erau întreagă. oameni Erau oameni eram la rând cu Aurel Rău, care era cunoscut de la Cluj, eram în rând cu Ștefan Iureș, care era un tânăr foarte activ și prezent sau cu Sami Druckmann, Da. Damian, criticul cunoscut, și atâtea nume care au rămas în Avem continuare. fotografia ta cu Lucian Raicu, cu Nicolae Labiș.
cu... Nicolae Labiș a fost, eu am avut fericirea să fiu în prima promoție Da, și Labiș a fost în a doua. Dar doi cu școala de literatură am fost toți, seriile astea, mai ales prima și a doua, am da, fost ca o familie. da, Ca o da, familie, așa ne ajutam, discutam. Era o efervescență de tinerețe, de dornici de a cunoaște, de da. a ști, Așa că eu a trebuit să mă străduiesc foarte mult să pot face față unui asemenea atmosfere. Și Nu așa a mi-a fost început, ușor. activitatea ta scriitoricească, pe care Așa, ai continuat-o după această școală, după această formare în mijlocul pepinierei de talente, care era școala de literatură. Ai continuat această carieră de jurnalistică și de scriitoare, atât în România cât și ulterior în Israel. e adevărat, e adevărat. Eu, cât am fost și la Livedea, gospodăria la care am stat un an de zile, numai un an de zile am stat acolo, am scris și pentru copii, pentru că le făceam material didactic, povești, povestiri, poezioare și așa. Am scris între timp și lucrurile de-astea. Odată după absolvire și am făcut practică, cum se cheamă, la mai multe, la Palatul Pionierilor, pe urmă la Gazeta era Pionierilor în sfârșit. Dar mai aveam o codiță, cum se spune, care după... Eu eram venită singură, fără acte, fără nimic. Și România vroia să mă trimite înapoi și Da. nu aveam loc. Da. Am fost oprită oarecum la un moment dat. Ai fost ocrotită de scriitorii care te cunoșteau, te apreciau și te considerau o soră a lor între ale scrisului. În școală am fost ocrotită și păzită și apărată întotdeauna și din clipa în care m-a cunoscut Veronica Porumă. Au Da, încercat colo, dar partidul totuși era mult mai tare și a spus nu, nu, nu. Așa aveau de fapt nu numai o situație, ci toți scriitorii basarabiti. da, da, da. Uh, Chiar Uh, consemnează un coleg de-al meu că Maria Găitan Bloda, nu știu cum, este forțată să plece în România, da, în Basarabia înapoi. Cum să spune, am fost hărțuit într-un fel pentru acest mic dar care mi-a fost dat să scriu și o mulțumeam de fapt să fiu un om liber, să pot să trăiesc obișnuit. da, da. Acum, Uh, spune-mi, te rog frumos, uh, ce a însemnat pentru tine venirea în Israel ca scriitoare? Cum ai fost primită? De cine? realitatea este că eu am scăpat de toată hărțuiala aceasta de când m-am căsătorit cu un evreu. Da, Dar și evreul, în perioada aceea, începuse să fie hărțuit și era pe perioada când aveau loc niciun loc de muncă, se îi scoteau din diferite funcții și așa mai departe. Și atunci soțul meu a hotărât să mergem în Basarabia, unde de acum și în fetița Israel, care în o avea, Israel. Să plecați în Israel, nu? Să da, se emigrați. căsătorise în Israel și atunci am venit și noi. Cum au primit aici oamenii, fericirea mea a fost cea mare că mi-am întâlnit o mulțime de colegi De la cu școala de care am făcut școala literatură. de literatură. Oameni necunoscuți, pot să spun lucru care nu cred că există, iertați-mă, dar astăzi să fac așa gesturi. Mi-a tradus prima carte care am scris-o, care am editat-o în Israel, mi-a tradus-o direct în ebraică.
Nu-l cunoșteam, m-am întâlnit, m-am pomenit cu manuscrisul în mână. Și un asemenea Este vorba masă despre profesorul Laiș? de profesorul Laiș, un om care a continuat să se ocupe aproape de bine. A făcut o expoziție în România cu titlul cărții mele, a făcut atâtea lucruri pentru mine și nu numai el. Mi-am întâlnit profesorul ăsta, cum îl cheamă? Campus. Strihan, profesorul L-am întâlnit Strihan. pe campus și mai mulți, un alt profesor de acum care îmi Andrei scapă numele. Strihan, nu-i așa? Strihan. Da, s-a stricat. Și au foarte mulți oameni care m-au sprijinit. Mirodan, care mi-a publicat cartea aceasta și a fost de bun augur. Pentru că Da. ea mi-a deschis drumurile spre Israel. Și încet, încet, oamenii au apreciat ceea ce am scris eu, au găsit cuvinte de bună laudă, ca să spun așa. Scriu și acum cât pot, cum pot și despre ceea ce simt. Asta este lucrul cel mai important. Dăm voie să amintesc aici mulțimea de cărți pe care ai publicat-o, despre mulțimea de cărți publicate în Israel. Primele 5 au fost sub autoritatea lui Alexandru Mirodan, publicate la editura lui. Ulterior, ajungem până în zilele noastre. Vreau să amintesc că ai fost încă de la venirea ta, ai devenit membra Asociației Scriitorilor Israelieni de Limbă Română de când s-a înființat. Aș vrea să amintesc că ai participat înainte la Cenaclul Punct, faimosul Cenaclu Punct, unde veneau mari scriitori, mari critici literari, istorici literari și așa mai departe. Și până în zilele noastre ai traversat toate etapele devenirii în cadrul Asociației Scriitorilor Israelieni de Limbă Română, care astăzi, iată, este condusă de prietenul nostru Dragoș Nelersa, cel care se ocupă și de Gazeta Românească, de Revista Familiei și care are acea editură fabuloasă, editura Familia, unde au apărut zeci de titluri de literatură românească, creație nouă a scriitorilor israelieni de limbă română. Ai foarte multe cărți publicate în Israel și, de asemenea, iată în spate un florilegiu întreg de cărți care au apărut în România în paralel. Pentru toate acestea te felicităm. Această carte, Mame și păsări, va fi prezentată la Târgul de Carte Bookfest 2024 la standul Asociației Scriitorilor Israelieni de Limbă Română. Cu ce gânduri ne însoțești aceste urări, să zicem așa, și această lansare care va avea loc în curând? E această lansare. Și tot ceea ce scriu eu, scriu și cu respectul și cu amintirile că toate lucrările și tot ceea ce am făcut eu se datoresc acestor trei. Inima a fost împărțită în trei. M-am născut pe un pământ frământat de viață. Am trăit în România, unde mi-au dat ajutorul să mă fac om, să scriu, să-mi schimb, să trec de la agricultură, de la sapă la scris, să învăț. Am fost în sat de la noi, am fost primul copil care a mers la școală, mai principală, cum se spune, și am ajuns în Israel, unde oamenii s-au comportat și m-au îmbrățișat cu multă căldură. La fel și acum, când trăiesc o perioadă de viață destul de complicată de acum, nu mai sunt la 20 de ani, dar oamenii de jurul meu mă ajută la orice lucru.
parcă Dumnezeu îmi aduce în cale. Și atunci, cum să nu iubesc eu toate aceste țări? Cum să nu iubesc? Și cum să nu scriu tot ceea ce scriu? Scriu cu aceeași inimă, cu aceeași dragoste, pentru că pentru toți, peste toți, noi suntem oameni. Da. Pentru noi, asta este. O poezie a omeniei, o poezie a dragostei de oameni. Tot timpul, toată viața ta, ai risipit dragoste. Dacă ai cumva pregătită o poezie să o citești, dacă nu, atunci Nu, dăm voie nu. să citesc eu Mame și păsări. Titlul acestei poezii este și titlul volumului celui mai recent apărut în limba română și în limba engleză, volum bilingv. Mame și păsări. Căldura cuibului și puii de pasăre nu-i jindui. Vieții, asta e legea ce o mamă poate dărui. Pui de ieri sunt astăzi păsări și pasărea ce-o vezi zburând curând o să-și alinte puii și o să-i desprindă cum să zboare, ferindu-i zilnic grijulie, să n-aibă lanțuri la picioare. Dar cuibul va rămâne gol și mama singură și poate, din când în când, se va abate câte un pui ca să trezească o amintire și încă una și timpul se va scurge într-una și alți pui vor veni pe lume și alte cuiburi vor fi goale și mamele întotdeauna vor strânge și vor plânge lacrimi, puține doar de bucurie, dar multe de tristeți și jale. Draga mea, dragă poetă, mulțumim din suflet pentru gândurile tale frumoase. Așteptăm cu interes această lansare de la Târgul Bookfest, unde vor fi prezentate mai multe cărți ale editurii Familia. Va veni și Dragoș Nelersa, care va oficia în calitate de gazdă la standul editurii și vor veni de asemenea câteva scriitoare din Israel. Mulțumim încă o dată, Maria Găitan Moses, pentru gândurile tale pline de căldură și de frumusețe pe care ni le-ai împărtășit. Eu vă mulțumesc pentru intenția atât de frumoasă și de caldă de a vă prezenta celor de la expoziție și le doresc colegilor mei și asociații în care sunt, cum s-ar spune, de ceva anișori, mult succes, multe realizări în continuare și tuturor celor care scriu să aibă sănătate și poezia să fie și ea o armă de luptă pe care noi putem să o folosim. Altceva nu putem, nu avem cu ce. Dar cuvântul poate să fie totuși o armă. Vă doresc mult succes, multă sănătate și să auzim numai lucruri frumoase și vesele. Vă Și pace. salut și cu pace. Shalom! Shalom! Mulțumim!